Islanda este un teritoriu unic pe planetă, un deșert modelat de apă, foc și gheață. O insulă situată undeva în Atlantic, la cercul polar de nord. Am plecat spre Islanda înarmați mai ales cu răbdare și cu voință. E mult mai frumos decât m-am așteptat. A fost o mare bucurie. Nu știu, să vezi un deșert plin de apă. Niște peisaje atât de grandioase nu mi-am închipuit. Și nu ți le poți imagina văzând poze sau imagini pe televizor. E greu. Trebuie să muncești pentru asta. Merită din plin. Am străbătut țara de-a curmezișul, trecând printre vulcani și ghețari, folosindu-ne doar de propriile forțe. Aceasta este povestea călătoriei noastre în Islanda. Kish Csaba trăiește în Ungaria, la țară, undeva lângă Budapesta. E un tip care se pricepe la orice, așa că nu e greu să trăiască cum vrea el. Csaba duce o viață simplă în mijlocul naturii, departe de lumea noastră dezlănțuită. Monotonia se rupe doar atunci când pleacă într-o călătorie. De aici pornește și povestea noastră, de la pasiunea lui Csaba pentru călătorii. În 2006, el a avut ideea unei expediții în Islanda. Nimic neobișnuit, cu excepția modului în care aceasta urma să se desfășoare. La fel ca în 2011, și povestea din 2006 a început aici, acasă, la Csaba. Expediția din 2006 a avut doi membri, pe Kish Csaba și pe Ovidiu Pop, adică pe cel ce vă povestește acum aceste întâmplări. Csaba a avut următoarea idee. În prima parte urma să străbatem Europa pe biciclete, cărând după noi tot echipamentul necesar unei expediții polare. Am pedalat 1500 de kilometri prin Ungaria, Slovacia, Cehia, Germania și Danemarca. De aici am luat vaporul și am traversat Atlanticul spre Islanda. Am pătruns în interiorul țării cu intenția de a traversa ghețarul Vatnajökull, a treia calotă glaciară ca mărime din lume. Cărucioarele trase de biciclete s-au transformat în sănii, iar noi am trecut printr-o adevărată aventură polară, cu viscole, temperaturi scăzute și corturi aproape îngropate sub zăpadă. Urma drumul prin deșert până în nord la civilizație. Am înaintat cu greu încă 2 zile printr-un soi de mlaștină. A urmat dezastrul. Osia unuia dintre cărucioare s-a rupt și ne-am dat repede seama că ne va fi imposibil să o reparăm. Am abandonat o mare parte din bagaje în mijlocul deșertului și am plecat mai departe cu strictul necesar. Ne-am propus să revenim cu vreo mașină de teren special pregătită. Am înțeles însă curând că nimic nu va putea pătrunde în aceste locuri în viitorul apropiat. Timp de încă o săptămână am străbătut deșertul și am ajuns cu bine la civilizație. Ne-am împăcat cu ideea pierderii bagajelor și ne-am bucurat de o călătorie unică. Atât Csaba cât și eu ne-am promis să revenim în Islanda pentru o traversare a țării cu bicicleta. Ai prins răsăritul? Nu. Foarte fain. Te-ai îmbrăcat frumos, mă, ca să mușc caprele. Pe voi vă deranjat soarele azi dimineață, pe noi toată noaptea luna. Au trecut 5 ani și ne aflăm din nou acasă la Csaba. De data asta suntem 5 prieteni și ne pregătim să plecăm din nou în Islanda. Planul e următorul. Vom pleca cu avionul și vom sta în Islanda 4 săptămâni, încercând să traversăm țara pe biciclete, trăgând după noi tot echipamentul necesar. De data asta, fără să urcăm cu schiurile pe ghețar, ci doar cu bicicleta prin deșert. Traseul include și locul în care s-ar putea afla încă bagajele noastre abandonate data trecută. În ultimii 5 ani, Csaba a făcut mai multe demersuri către diferite organizații din Islanda. Nimeni n-a auzit nimic despre bagaje. S-a ivit în sfârșit ocazia să mergem acolo și să le căutăm noi înșine. Lucrurile, nu ne așteptăm la lucrurile, fiindcă suntem pregătiți mental, probabil, și asta e important în primul rând, nu pregătirea fizică pentru asemenea excursie. Cred că dacă noi ne putem adapta la condițiile meteo respective care sunt acolo, atunci
Deci, practic, asta e lupta noastră acolo, ca să ne adaptăm și ca să ne simțim bine în orice împrejurare. Să nu iasă conținutul. Victor Batin a ratat expediția din 2006 în ultima clipă din motive obiective. De data asta s-a asigurat din timp că nimic nu o să-i mai stea în cale. Uite, te-au trecut 6 ani sau 7 de când a fost ultima ta excursie în Islanda, unde trebuia să fi fost împreună, de fapt. Da. Și chiar nu credeam că o să se întâmple să revenim împreună odată pentru același motiv sau și pentru aceleași lucruri, chit că atunci a fost un pic diferit față de ce facem acum. Pe de altă parte, ce se va întâmpla acum va fi o incursiune în istoria celor fapte. Și asta sper să fie un lucru mult mai interesant, de fapt, față de ce a fost acum 7 ani, când ați fost împreună cu Ceaba, numai voi doi. În care? Cât s-a ocupat să vedem? După cum m-am mai spus, eu sunt povestitorul acestor întâmplări, iar acum sunt pe cale să-mi văd îndeplinit visul. Voi merge din nou în Islanda, în acele locuri care m-au contrariat, dar care m-au și fascinat atât de mult. De data asta nu voi mai rata ocazia și voi lua cu mine camera de luat vederi. Știu ce ne așteaptă, știu că o să fie greu. Greu. Nu e o problemă de viață și de moarte. E o problemă să interacționez cu un mediu mai degrabă straniu decât dificil. Și chiar stranietatea asta ar putea să te ducă cu gândul la o modalitate mai dificilă de abordare. E greu să trăiești într-o lume cu totul diferit, o lume care aduce mai degrabă cu o altă planetă pe care pur și simplu este aer sau... E foarte greu de explicat. Sper să reușesc să mă bucur la fel ca prima dată de toată călătoria asta. Adi nu ratează nicio ocazie de a pleca în lumea largă. Mai are însă și o altă pasiune, pe aceea a fotografiei. I-am garantat împreună cu Ceaba că va avea de lucru la modul serios în Islanda. Doresc să cunosc necunoscutul, vorba aia, să văd ce poate fi atât de greu, ce poate fi atât de izolat acolo în țară, ce poate fi atât de crâncen încât, vorba aia, să mă obosesc, să merite să mă obosesc să ajung până acolo. Cunosc ceva, ceea ce n-am mai văzut în viața mea, trăiesc situații ce nu le-am mai cunoscut până acum, după, vorba aia, 1000 de ani de experiență, să văd ceva nou. Și asta mă trage pe mine acolo, pur și simplu. Romică e ultimul, dar nu cel din urmă participant la excursia noastră. Are cea mai puțină experiență dintre toți, dar asta nu înseamnă că n-are deloc. E fratele meu și știu că ne putem baza unul pe altul. De fapt, toți 5 plecăm la drum, legați prin multele călătorii pe care le-am făcut împreună, dar și de o pasiune comună, aceea pentru natura sălbatică. Și o provocare pentru mine, poate că e un cuvânt foarte des folosit, provocare, dar pentru mine cel puțin înseamnă călătoria vieții. Când am zărit din avion ghețarul Vatnajökull, ne-am umplut de amintiri. Islanda sălbatică ne întâmpina cu vreme bună. Ajunși la Reykjavik, am avut de fapt un prim contact cu Islanda civilizată. Orașul modern își expune identitatea la malul Atlanticului. Islandezii sunt urmașii vikingilor, care au colonizat insula în secolul IX. De-a lungul secolelor, islandezii au clădit o civilizație solidă, începând cu crearea primului parlament din lume, Altingul, în 930. Această instituție funcționează și astăzi. Nivelul de trai din Islanda, la fel ca acela al tuturor statelor din Scandinavia, este unul dintre cele mai ridicate din lume. Islanda are a 10-a flotă de pescuit din lume și industrii metalurgice și energetice de vârf. Toate acestea sunt susținute de o populație de doar 300.000 de persoane. Câteva date statistice sunt relevante. Așteptarea de viață, natalitatea și nivelul de educație sunt dintre cele mai mari din lume, în timp ce criminalitatea are o rată aproape nesemnificativă. Islanda nu are armată permanentă.
Peste o treime din populație trăiește aici, la Reykjavik, un oraș modern cu o infrastructură solidă, unde totul funcționează ca un ceas elvețian. Auzisem noi ceva despre ultima criză mondială și despre faptul că primele ei semne s-au văzut aici în Islanda. N-am observat nimic care să ne ducă cu gândul la așa ceva. Am rămas la Reykjavik încă 2 zile pentru pregătiri. Reykjavik, să urcăm înspre nord-est, coborâm înapoi spre sud, deci printre cei doi. Căutăm bagajele. Nu, intrăm pe F26 și iar urcăm, deci e un zigzag destul de, hai să zic, mare, dar s-ar putea, oricum, cred că timp va fi. Dacă găsim ceva macadam... Asta e zona, deci ăsta e Vatnajökull undeva și pe aici ar trebui să fie bagajele. Unde ne aflăm noi acum? Eu știu Reykjavik. Aici, ca la școală. Unde e F ăla undeva, nu? Suntem pe strada Sund Vendur. Unde trecem apele ale, mă? Unde trecem fără drum? Da, uite-te câte ape sunt și aici, lacuri. 13, 2, Din câte am văzut eu, prin partea de sud, deci dacă coborâm acolo e mai... E jalnică. Nu, din contră, e mai umblabil. Nu sunt altitudini mari, dar urci, cobori. Urci, cobori. Și asta sunt 100 de metri. Diferențe de nivel. Deci, și în nisip, nu e sigur că poți să urci cu bicicleta. Știi? Dar de coborâ se poate? Nici aia nu e sigur. Coborâm jos, probabil vedem și Gullfossul, care e destul de reminit ca și... Nu știu dacă nu e cea mai mare cascadă din Europa, ceva de genul ăsta. Nu, pe atunci trecem. Și după aceea am putea merge jos. Aici e intersecția, asta e F26 deja, de unde putem ajunge la Sanie încă după vreo 4 zile. După mai multe deliberări, ne-am hotărât asupra primei etape. Vom pleca din Reykjavik spre Parcul Național Thingvellir. Apoi vom părăsi șoseaua asfaltată și vom străbate zona din sudul ghețarului Langjökull, al doilea ca mărime din Islanda. Planurile ulterioare le vom face în funcție de cum vom reuși să înaintăm. Deci la cameraman, nu? Un pic de... Energie. Energie după primii 5 km. Cred că civilizația e obositoare, pentru că abia aștept să ieșim. Din tot vacarmul ăsta. Ce să zic despre lumea asta? Cu bagaje? Normal. Le ducem? Da. Ieșim cu ele din pustiu? Da. Pe plat, da. Pe urcări nu știu. Împingem unde nu putem. Dar crezi măcar că putem să le împingem? Trebuie să tragem, dacă îl împingi nu merge. Să le lăsăm și astea acolo. Găsim, da. Dacă să ajungem până la Sanie, le lăsăm și pe astea acolo. Popic, că nu știu ce vrei să mă întreb, dar eu zic un lucru clar. La anul, dacă vin cu motocicleta. Drumul Național 1 înconjoară întreaga țară. Foarte mulți cicliști vin în Islanda și fac acest circuit, bucurându-se de adevărate minuni ale naturii, cum sunt cascadele, geizerele sau munții colorați ai Islandei. Călătoria e accesibilă și infrastructura turistică e la cel mai înalt nivel. Singura problemă care rămâne e vremea. Vecinătatea oceanului aduce schimbări bruște ale vremii, vânturi puternice și ploi abundente. Cu toate acestea, prezența apelor calde ale curentului nord-atlantic face ca temperaturile să fie mai mari decât în alte locuri la aceeași latitudine. Islanda rămâne însă o țară la cercul polar, iar noi aveam să simțim asta pe pielea noastră. Parcul Național Thingvellir face parte din patrimoniul UNESCO.
Acest loc e plin de însemnătate pentru islandezi, pentru că aici a luat ființă primul parlament din lume, în urmă cu mai mult de 1000 de ani. Și geografia locului e surprinzătoare. Oare ce-o fi? Nu știu, ceva falii. Asta e caracteristic zonelor cu activitate vulcanică. Islanda se află la confluența plăcilor tectonice europeană și nord-americană. Activitatea vulcanică intensă care a creat această țară relativ recent își arată semnele prin câmpurile de lavă nesfârșite, străbătute de falii și prăbușiri masive de rocă. De fapt, jumătate din suprafața Islandei e constituită de un deșert muntos de lavă. Spre sfârșitul zilei am făcut primul pas spre lumea sălbatică din interiorul Islandei. Am ieșit de pe șoseaua asfaltată și am intrat pe un drum ce ne va duce în apropierea ghețarului Langjökull, printre conuri vulcanice și peste câmpuri de nisip și lavă. Într-o astfel de călătorie trebuie să fii foarte atent la sursele de apă. Planul trebuie făcut în așa fel încât spre seară să găsești întotdeauna apă. Ciobo, acest cuceritor al lacului din care nu se poate lua apă. Se poate. Cu grijă. În sfârșit, în necivilizație suntem. Bucurie mare, după 70 de kilometri de pedalat cu 50 de kg după noi, încheiem ziua. Avem noroc și găsim teren uscat pe malul lacului. Putem să ridicăm o tabără confortabilă și avem acces la apă. Vremea e frumoasă, soarele va rămâne încă multă vreme pe cer, iar moralul nostru e la cel mai înalt nivel. Începutul excursiei e promițător. Oare e bună apa de băut? Cred că da. Contrar așteptărilor să aibă gust sulfuros, foarte bună. Ce mănânci în seara asta, Ciobo? Eu? Da. Stai numai să spun. Ce? Pasta. Pasta cheese with ham. Ce face? Bun? Minunat! Ce fierbe. Da. Cum se face mâncarea asta? Stop. 140 de mililitri de apă. Chocolate mousse, îi spune. Poftim? Mai trebuie atât un pic. Da? Nu, dați mai departe. Victor, Bă, vă place mâncarea asta? Eu am mâncat vreo 3 plicuri și pe bune, mi se pare că e ca acasă. Adevărul că aici, Minunată, mai ales că totul e acolo. la ce foame avem, cred că orice mănânci Trebuie ca să lăsăm acasă. 8 minute și... Cu stomacul plin, viața e întotdeauna frumoasă. Din nou bagajele. Ce frumoasă ar fi viața fără ele. Imposibil însă pentru felul de călătorie pe care am ales-o. Vestea bună e că greutatea bagajelor va scădea pe măsură ce vom consuma din mâncare. Urmează o zonă deșertică de vreo 60 de kilometri în care nu vom avea strop de apă și am sacrificat husa de la sacul de dormit pentru a băga apă și în asta. Conform hărții nu există apă pe
tronsonul respectiv și atunci eu zic mai bine să ne umplem absolut tot ce avem, fiecare vas, pentru că fiind 50 de kilometri fără niciun strop de apă și ritmul în care avansăm pe drumurile astea bolovănoase, n-ai niciodată de unde știi cedează ceva, trebuie să rămânem acolo. Apa este singurul mijloc prin care poți supraviețui. A urmat deșertul. De fapt, aici a început ceea ce căutam, Islanda sălbatică. Drumul a devenit din ce în ce mai accidentat. Ne temeam că bicicletele și cărucioarele nu vor rezista și că vom păți ca în expediția din 2006, când am fost nevoiți să abandonăm o parte din bagaj. Condiția esențială ca să poți înainta e să existe un drum. Când ieși în afara lui, deplasarea devine imposibilă, deoarece solul e fie nisipos, fie mlăștinos, fie extrem de accidentat. Am intrat pe trapă super sălbatică printr-un deșert și umblăm cam de 3 ore făcând vreo 4 km. Ideea ar fi să scăpăm de deșert, pentru că rezervele de apă sunt destul de limitate pentru masă de amiază, seară și dimineața. Când punem cortul? Asta mă interesează cel mai mult. Să punem cortul, să dormim un pic de prânz. Combinația dintre fenomenele geologice și clima maritimă face ca aceste locuri să semene cu cele de pe altă planetă. Viața e posibilă în Islanda doar pe coastă. 20% din teritoriu e folosit pentru pășunat și doar 1% e cultivabil. Restul e modelat de vulcani, ghețari, izvoare fierbinți și râuri tumultoase. Culorile vegetației sunt înlocuite de cele ale rocilor de tot felul. Aveam ceva rezerve de apă, dar ne-ar fi prins bine o cantitate mai mare. Am găsit un refugiu și am hotărât să noptăm aici. Impropriu spus să noptăm, căci în iulie e lumină tot timpul. Lux aici. Minunat. Un pic mai binișor ca în cort. Păi, uite, cineva a ținut cu noi din nou. Da. Numai că am dormit o noapte în cort și uite ce boierie pe noi. O semi-boierie. Noromică. Am dormit 4 nopți în cort. Te rog frumos. Din care 2 în camping la Reykjavik, pe iarbă, sub copacei. Nu plec cu zăpada aia, face să mor eu. Da, uite că dă cu mâna. Curăță și îndeasă. Problema apei s-a rezolvat și ea. De fapt, a rezolvat-o Adi, care după o zi epuizantă a reușit să-și găsească resurse de energie și să urce muntele până la zăpadă. Aveam apă, puteam să stăm liniștiți. Pe măsură ce ținutul devine mai pustiu și mai izolat, drumurile sunt din ce în ce mai dificile. Suntem în luna iulie și vremea e deocamdată bună, chiar suspect de bună pentru această parte a lumii. Călătoria noastră a început cu bine. Am făcut un prim pas spre lumea sălbatică a Islandei. Ce zonă? Este momente și când echipamentul cel mai bun cedează. Ne aflăm în plin deșert, în imediata vecinătate a ghețarului Langjökull, al cărui nume înseamnă ghețarul cel lung. Acesta este al doilea ghețar ca mărime al Islandei după Vatnajökull. Suntem pregătiți să înaintăm prin deșert spre nord-vest, dar harta ne arată că vom întâlni râuri mult prea mari pentru a fi trecute cu bicicleta. Vom coborî spre sud, unde vom ajunge din nou la civilizație pe drumuri asfaltate. Vom traversa râul Vita pe pod
și vom intra din nou în deșert, într-o zonă în care nu e prea clar cât de practicabile sunt drumurile. Toți 5 suntem în formă și cu moralul ridicat. E mult mai frumos decât m-am așteptat, sincer să fiu. Deci, niște peisaje atât de grandioase nu mi-am închipuit. Am văzut poze, dar cred că senzația contează cel mai mult pe care ți-o dau întinderile astea uriașe și culorile astea deosebite. Și peste tot, de jur împrejur, conuri vulcanice stinse, ghețari, deocamdată deșert. Nu mi-am închipuit o multitudine atât de mare de forme de relief în jurul meu. Cu bicicleta atât de greu încărcată, cred că împreună cu bagajul vreo 50 de kilograme, ai de hămălit pe bolovanii ăștia mai mari decât pumnul de multe ori. Să ții controlul direcției, asta e partea cea mai grea a turei. E greu de avansat în teritoriul ăsta, dar merită din plin, deci ești răsplătit la fiecare pas. Oricând te aștepți la ceva, o să dai seama de ce e de fapt acolo de-abia când ajungi. E într-adevăr un peisaj lunar, așa cum este descris, așa cum l-ai văzut în poze, dar să și simți efectiv, să pui mâna pe el, să fii chiar lângă el, e altceva. Cred că nu o să fie foarte ușor să cărăm bagajele astea după noi, dar e ceea ce vrem să facem. De când a venit, mi-e frig non-stop, în ciuda soarelui care probabil se vede. Sufăr de frig de dimineața și până a doua zi dimineața. Deși impropriu spus că tot timpul e dimineața aici. Tot timpul e zi. Cred că pustietatea și evadarea din jungla asta cotidiană, unde avem parte doar sau avem parte de foarte mult stres, să fim aici în mijlocul naturii, noi cu noi, cred că pe mine mă motivează să continui, chiar dacă primele 2 zile au fost pentru mine cele mai grele zile cu bicicleta din toată experiența mea și destul de dificil pe teren accidentat să înaintez cu 50 de kg, 40 de kg în spatele tău. Eu sunt și cameramanul care trebuie să surprindă toată evoluția acestei excursii. Pentru mine asta e cel mai greu lucru, pentru că de 1000 de ori pe zi trebuie să mă opresc, să dau jos sculele, să fac 1000 de manevre, să am grijă de echipament, să-l curăț și asta se adaugă peste dificultatea deplasării despre care vorbeau și prietenii mei. Deși drumurile sunt dificile, pot să le străbați cu bicicleta, în afară de știu eu, jeepuri sau mașini speciale, mai speciale, pregătite pentru teren, bicicleta e singurul mijloc prin care poți trece prin teritoriile astea, pentru că pe jos n-ai cum să vii, să străbați asemenea distanțe, ducând cu tine tot ceea ce ai nevoie, echipament de campare, mâncare și așa mai departe. Deci bicicleta rămâne o variantă care trebuie luată în calcul și în afară de asta, faptul că te deplasezi cu bicicleta e mult mai... te face să simți peisajul și natura mult mai bine decât dacă străbați drumurile astea cu jeep-ul. Eu totdeauna mă aștept la mai mari greutăți decât am avut până acum. În rest, peisajul e minunat aici, ce se vede cu Langhiocul în spatele nostru. Ne aduce aminte un popică de aventurile de da. Acum 5 ani. Da, cu 5 ani. De mult au fost. Aventurile din zona Varnaiocul, unde se află și bagajele noastre. Suntem pregătiți, adică noi ne gândim clar că avem un plan să mergem după ele. Crezi că le găsim? 99% e sigur, adică sunt sigur că... sigur tu? Da, eu nu cred că l-a luat cineva, plus că cred că în zona aceea nu prea a umblat de atunci nimeni. Poate s-a mai rătăcit cineva pe acolo, dar și dacă le-a văzut, nu le-a luat. Așa că avem șanse mari să-l găsim.
Cu vreo câțiva ani înainte, Csaba a traversat Groenlanda pe schiuri, împreună cu 2 prieteni din Ungaria, trăgând toți o singură sanie. Pasiunea lui pentru exploratorii polari și pentru călătoriile în zonele înghețate ale planetei se îndreaptă spre un mare proiect, traversarea pe schiuri a Antarcticii pe la Polul Sud. E o călătorie ce durează 3-4 luni și care taie în diagonală continentul pe o distanță de peste 3500 de kilometri. Csaba a gândit expediția din 2006 ca pe o pregătire pentru proiectul Antarctica. Eu m-am înhămat la această treabă cu mare plăcere, însă fără să știu prea bine ce mă așteaptă. După traversarea ghețarului Vatnajökull și după episodul din deșert, când am fost nevoiți să abandonăm cea mai mare parte din echipament, Csaba mi-a spus că acesta a fost cel mai greu lucru pe care l-a făcut în viața lui. Probabil că tocmai de aceea ne-am propus să revenim, pentru că răsplata e pe măsură. Și iată-ne din nou aici, însoțiți de încă 3 prieteni. Pe urmele călătoriei din 2006, încercând să traversăm țara, folosindu-ne doar de propriile noastre forțe, ca și atunci. În ultimii 5 ani am făcut mai multe demersuri, dar n-am reușit să aflăm nimic despre bagajele noastre. Vom merge acum să le căutăm noi înșine. Coborând platoul înalt din preajma ghețarului Langjökull spre zonele mai joase din sudul Islandei. Bagajele saltă periculos în spatele bicicletelor, dar deocamdată totul pare în regulă. Când pleci într-o astfel de excursie, trebuie să cântărești bine și să iei cu tine doar strictul necesar. În același timp, trebuie să fii pregătit pentru o izolare totală timp de mai multe zile. Ce să pui cu tine și la ce să renunți? Iată întrebarea. Mă, incredibil, mâncărurile astea din plic ce bune sunt. Am crezut că, da, cam puține, 20 de kg în fiecare bagaj. E mai bun ca ăla de Orice lucru bun se termină, aia e problema. Dar rece, fraților! Nu cred. Am revenit pe drumul de asfalt în Islanda civilizată și turistică, într-unul dintre cele mai vestite locuri din această țară. Huruitul cascadei Gullfoss se auzea de departe, dar spectacolul abia urma să înceapă. Impresionant, n-am văzut în viața mea o cascadă cu așa debit mare. Simți cum tremură muntele, efectiv. Extraordinară. Așa dimensiune nu mi-am imaginat să o văd vreodată. La de vreo 200-300 de metri, cred că e râul. Și cade vreo 50 de metri, cred că, chiar în spatele nostru. Gullfoss e cea mai cunoscută cascadă din Islanda. Datorită unei prăbușiri masive a podișului, se creează impresia că râul Hvita dispare pur și simplu în pământ. Cascada e ascunsă la vedere, dar când te apropii și o descoperi, senzația e incredibilă. Apa cade cu un debit imens pe mai multe praguri de la o înălțime totală de peste 30 de metri. Ghețurile de pe Langjökull se topesc, iar sedimentele scoase de ghețar din adâncul pământului dau apei o culoare maronie. De aici numele de Gullfoss sau Cascada de Aur. În zonele propice vieții din sudul Islandei se găsesc pășuni întinse.
Calul islandez e o rasă distinctă pe care locuitorii insulei se străduiesc să o conserve și să o întrețină. Punem tabăra la câțiva kilometri mai jos, aproape de o altă minune a naturii numită geizir. Acesta e numele unui fenomen și provine din verbul islandez a erupe, a țâșni. El desemnează un izvor ce aruncă cu intermitență apă fierbinte și vapori la mare înălțime. Originea însăși a cuvântului geizir provine de aici. Lucrurile se petrec în felul următor. La suprafață curg ape reci, râuri provenite din topirea ghețarilor. Scoarța terestră e subțire aici în Islanda, iar magma incandescentă încălzește puternic apele subterane aproape de suprafață. Când apa rece ce se scurge în sol întâlnește apa fierbinte, se formează vapor și presiunea crește. Canalul lung și îngust prin care apa rece s-a scurs în interior devine o adevărată supapă de presiune, prin care sunt aruncate în atmosferă cantități mari de apă și vapori. După erupție, noile ape subterane se vor încălzi din nou și procesul se va repeta. Acesta e cel mai vechi și mai cunoscut geyser din lume. El erupe cu intermitențe de 20-30 de minute și poate arunca apa la peste 50 de metri. A trebuit să ocolim spre sud ca să putem trece apele tumultoase ce vin de pe ghețar. Ocolul a meritat. Am văzut două fenomene naturale de excepție situate în zone accesibile pentru oricine. Chiar dacă afluxul de turiști e foarte mare aici în Islanda, nu ai acea senzație de turism de masă cu infrastructuri masive și tot felul de hoteluri cu multe stele. Acestea există, bineînțeles, dar sunt amplasate în așa fel încât să se potrivească cu mediul natural, iar intervenția omului în peisaj să fie minimă. Aici-colo câte un podeț sau câte o balustradă de lemn, lucruri absolut indispensabile pentru ca minunile Islandei să poată fi admirate de oricine. Am plecat din nou din locurile cu infrastructură turistică spre teritoriile izolate din interiorul țării. Vroiam să ajungem la ruta 26, care urma să ne poarte spre ghețarul Vatnajökull, la marginea căruia se aflau amintirile noastre din 2006 și probabil bagajele abandonate atunci. Până să ajungem acolo, aveam de traversat un platou arid. Nu știam mare lucru despre starea drumurilor și despre cursurile de apă pe care le vom avea de traversat. Vremea ținea cu noi, deși pe aceste întinderi nesfârșite, vântul sufla din ce în ce mai tare. Locul câmpurilor de lavă, al ghețarilor și al culorilor geologice de tot felul a fost luat de acest podiș bolovănos și plin de praf.
Traversarea lui a însemnat un adevărat exercițiu de voință. Orice traseu din interiorul Islandei presupune traversarea a nenumărate cursuri de apă. Acestea provin în principal din topirea ghețarilor. Debitele lor variază în funcție de temperatură. În timpul nopții și a dimineții, apa va fi mai mică. La fel se întâmplă iarna și toamna în comparație cu vara. E posibil să ajungi pe malul unui râu și să nu-l poți trece. Trebuie să aștepți ca apa să scadă. Asta se va întâmpla doar atunci când temperatura va coborî, iar cantitatea de zăpadă topită pe ghețar va fi mai mică. După zeci de kilometri străbătuți în aceste condiții, puterile au început să ne lase. Trebuia să găsim neapărat un loc de cort ferit de vânt, ceea ce era destul de puțin probabil. Am hotărât să-l căutăm în următoarea vale. Ne aștepta însă o mare surpriză. Ca la mama acasă aici, mă. Senzațional. Fii atent și firesc de tăiat lemne, nu știu ce lemne, băi, și că păduri Eu de aici nu mai plec, mă. Ne vedem la Reykjavik. grill. Bă, adevărul că ăștia își respectă turiștii, mă. Și uite, totul rămâne curat, bă. Românii ar fi fost mulți de gunoi, geamuri sparte. De-aia vin oamenii cu drag, mă, în țara asta, mă. Oriunde mergi, ești primit cu bine, mă, pe cuvânt. Chiar dacă nu-i nimeni. Ce părere aveți de ziua de azi? Cea mai grea din viața mea. Hai, Romica are cuvântul. Cea mai sinistră din punct de vedere a condițiilor meteo. Vânt de 60 la oră din față, drumuri bolovănoase, urcări enorme. 30 de kilometri, 800 de metri. 800 diferențe de nivel, dar tot sus. Diferența nu e mare, dar pe drumul ăsta și cu bagaje... Păi cuvânt de 60 din față plus aia noștri 10, ca și când am fi mers cu 70 la oră. Praf. Praf, bolovani. Nu. Lipsă de apă. N-ai înțeles, eu sunt praf. Adevărul că toți. Eu cred că asta era de așteptat. Asta căutam și uite, am găsit. Da. Băi, totul e rezolvat. Sălbatica Islanda. Cum ți s-a părut azi, Victor? Prosit. Ne-am făcut comozi în refugiul găsit întâmplător între dealuri. Vântul puternic ne dădea însă de bănuit. Peste noapte a venit un front care a adus ploaie și lapoviță. Cu atât mai mult ne-am dat seama ce noroc am avut că am ajuns până aici. Nu e nicio plăcere să strângi cortul pe furtună. Dar țin minte ce am și pe ghețar, a fost exact la fel la cu 5 ani. Da, tot așa, au fost soare, au bătut vântul de noroc că ne-a bătut din spate. Zăpada. Și brusc au venit așa, au venit frontul, am văzut cum vine, au ținut o zi jumătate și iar au venit vremea. Ne-au nins de cortul nu s-a văzut bine din zăpadă. Și erau stat înainte. Să vezi cum săpam după bicicletă. În România pentru așa ceva ne-am antrenat, că numai de asta. Putea să mingă. N-a văzut bine la țău și Du-te până afară. Fă o bulgare și vezi. Deci rămânem. Mai rămâne. Așteptăm până... Iese soare. Rafala de ora 1, poate aia mai propice. În continuare, jocuri de cabană. Pe la prânz, ploaia a stat și cerul s-a deschis, sau cel puțin așa ni s-a părut nouă. Ne-am hotărât să plecăm mai departe. În fond, eram echipați pentru orice fel de vreme. Am citit undeva că vremea rea din Islanda poate fi urmată doar de o vreme și mai rea, iar aceasta din urmă de alta și mai rea. Încă nu știam
dar acesta a fost momentul când ne-am urcat și noi în carusel. Calvarul drumului din ziua precedentă a fost dublat de furtune. Vântul și ploaia au reînceput cu și mai multă putere. Problema în Islanda e că nu prea ai unde să te adăpostești. Trebuie să înaintezi orice ar fi, cu speranța că spre seară va fi un pic mai bine, că vei putea să-ți pui cortul sau că vei găsi un loc uscat, cum ar fi un refugiu sau o cabană. Noi știam că peste maxim 20 de kilometri vom ajunge din nou la drumul de asfalt, unde se află o casă pentru turiști. Totul părea în regulă. Drumurile erau din ce în ce mai bune. Pe când ne așteptam mai puțin însă, s-a produs dezastru. Căruciorul lui Romică s-a rupt. De data asta, istoria nu trebuia să se repete. Eram la doar câțiva kilometri de un loc civilizat în care trăiesc oameni. Am lăsat căruciorul la marginea drumului și am plecat să căutăm cabana de pe har. În fața noastră se deschidea panorama vulcanului Hekla, iar la poalele lui urma să găsim casa lui Unar Gardarsson. Ploaie, vânt de față, traversări de zeci de râuri și cu 10 km înainte de a ajunge aici a cedat. Uite, aici s-a rupt, a cedat materialul. A obosit. Celebrul material, da? A obosit materialul. Ceea ce e o problemă destul de mare. Da, acum încercăm să sudăm. De fapt, până la urmă, undeva un punct slab tot există, oricât de bine pregătești excursia, dar să sperăm că putem să o reparăm și să sperăm că... Noroc că a cedat aproape de locuri umanizate. Dacă ceda undeva în mijlocul deșertului, nu știu cum rezolvam problema. Și să sperăm că nu o să se mai întâmple, adică... Oricum, faptul că suntem mulți, cumva poate să compenseze chestia, că ne luăm bagajele, fiecare de 5 kg din bagajul distrus, abandonăm căruțul și... La rigoare, da. La rigoare asta va fi planul. Oricum, nu știu cât va ține sudura asta. Asta nu o să fie perfect niciodată, fiindcă dacă întărim aici, se îndoaie de aici. Învârtim pe toate părțile diferite subansamble. Încercăm să găsim o soluție ca să putem folosi din nou căruciorul de bagaje. E clar că va trebui să sudăm piesa ruptă. Îi povestim lui Unar toată pățania noastră și el se oferă imediat să ne ajute. Ne spune că nu va fi nicio problemă să găsim pe aproape un atelier și că situația se va rezolva cu siguranță. So, if you are, it's very good food. Thank you. Thank you very much. Mâncare islandeză. E bună, sărată. Și multă. Are calorii, costă pedalăm până la Nidalur, precis. Invers. Da, mai ales cu de porția asta. Aia ție ți-o adus-o numai, acum urmează să ne aducă și nouă cu un blid de la... Unar ne duce la ferma unui prieten. Locul pare pustiu și sălbatic, iar cei câțiva locuitori trăiesc în ferme izolate. Avem mici îndoieli. Csaba, care e un tip priceput, îi spune lui Unar că probabil va fi nevoie de un dispozitiv de sudură în argon, lucru rar. Unar zâmbește. Vom găsi tot ce avem nevoie. Am ajuns din nou în Islanda civilizată. Prietenul lui Unar are un atelier în care ar putea construi chiar și o navă cosmică. Prima încercare. Când furca e tensionată, sudura se rupe. După a doua încercare, e clar că furca noastră nu se poate repara. Are o formă complicată și sudura nu rezistă.
Se analizează tot felul de soluții tehnice, dar concluzia e una singură. O să se rupă iară, deci nu prea avem șanse să reparăm asta. Trebuie căutată altă soluție. Unar e în continuare calm și relaxat. Până să ne spună ce idee i-a venit, vrea să ne arate ceva. O hidrocentrală din Islanda e o adevărată minune a tehnicii. Accesul e public, așa că oricine poate vedea cum un popor mic și izolat, de la capătul lumii, a reușit să-și folosească inteligent resursele și să producă energie curată. Forța râurilor, energia geotermală, puterea vântului, toate aceste elemente distructive au fost dirijate pentru a construi o lume în care natura sălbatică e păstrată, iar oamenii trăiesc sigur și civilizat în armonie cu ea. În sala turbinelor găsim o hartă în relief a Islandei. Vedem ghețarul Vatnajökull și conurile vulcanice din apropierea lui. Refacem cu ușurință traseul expediției din 2006. Îi povestim lui Unar despre prima noastră venire în Islanda, când am ajuns aici cu vaporul, după ce am străbătut Europa integral pe biciclete, cu toate cele necesare după noi. Am adus și echipament de iarnă necesar pentru traversarea celui mai mare ghețar din Islanda, Vatnajökull. I-am povestit despre aventura noastră polară, timp de o săptămână pe ghețar, cu viscole și zăpezi abundente, urmată de drumul prin deșert spre civilizație. I-am arătat și locul exact unde am fost nevoiți să abandonăm cea mai mare parte din bagaje, atunci când, la fel ca și acum, unul dintre cărucioare s-a rupt. Echipamentul și amintirile noastre au rămas lângă ghețarul Vatnajökull. Am revenit în Islanda, însoțiți de Adi, Victor și Romică. De data asta, soarta ne-a fost favorabilă și ne-a adus la casa lui Unar Gardarsson, unde am rămas pentru 2 zile. 1, 2, 3. It's amazing. Now we know it's Alv here. No. It's not so cold, you know. And we have warm pools here in many places on the ground, natural. And in front of the door is the famous volcano Hekla, and she is starting to warm very much here in this area soon. We are very lucky to stay here because we are in the foot of the highland, and a lot of the most beautiful places in Iceland is here very close. So we have almost never-ending chance to make good trips and show people all kinds of nature. Soluția la care s-a gândit Unar a fost cea mai simplă cu putință. Ne-a dus la Reykjavik, de unde am cumpărat alt cărucior. Pe drum ne-am oprit în câteva locuri. Unar ne-a povestit despre vulcanul Hekla, care a erupt de peste 20 de ori în ultimul mileniu. După datele geologice, erupția din 1104 a acoperit cu lavă jumătate din țară. Ultima erupție a avut loc în 2000, dar intensitatea ei a fost mult mai mică. Admirând aceste peisaje, nu ne-am putut opri să nu ne gândim la cât e de precară viața pe această insulă și cât de schimbătoare sunt toate sub amenințarea forțelor naturii. Civilizația islandeză a reușit totuși să supraviețuiască. Când vikingii au colonizat insula în jurul anului 900, o treime din suprafața țării era acoperită de păduri. Lemnul s-a terminat repede. Aceasta este o casă tradițională islandeză făcută din pământ. Singura problemă a acestui material e lipsa lui de durabilitate. Poate de aceea, islandezii n-au lăsat în urmă palate și catedrale, pentru că n-au avut cu ce să le construiască. And it's no one lives here. We are alone here in the winter, and you can go to north and east in many days trip on a ski, and you meet no one, not one person.
It's everything is yours. I'd rather I will stay here. You can go if you want to. Apele cascadei Haifos se prăbușesc de la o înălțime de peste 122 de metri. Călătorești pur și simplu prin podișul de lavă care e pustiu și uniform. Apoi, un drumeac te duce pe un promontoriu, iar aici descoperi o falie imensă în care s-a format un mic paradis. În jurul casei lui Unar e plin de asemenea minuni. We have all kinds of interesting things, like your trip now, to pick up your stuff for 5 years ago. It's amazing. It was very interesting for me, and I'm exciting to see how it ends. Cunoscându-i pe Unar Gardarsson și pe soția lui, am reușit să descoperim în Islanda încă ceva: calitatea umană deosebită a locuitorilor acestor ținuturi. Echipați cu un nou cărucior, ne pregătim de drum. Vremea se anunță extrem de proastă, dar trebuie să continuăm. De aici pornește ruta F26, care pătrunde spre interiorul țării, în deșertul dintre ghețari. După câteva zeci de kilometri pe asfalt și alți peste 150 pe cine știe ce drumuri, vom ajunge din nou lângă ghețarul Vatnajökull. Unar ne-a dat o ultimă informație. Acolo unde se termină asfaltul, există un soi de adăpost pe care putem să-l folosim în caz de vreme rea. Mergeam direct spre furtună. A început să plouă, iar apoi s-a pornit vântul. Calitatea drumului era bună. În mod normal, trebuia să depășim cei 40 de kilometri de asfalt în 2-3 ore. Am muncit însă o zi întreagă, complet expuși, fără nici o posibilitate să ne oprim, să punem tabăra sau să ne adăpostim undeva. Pe asemenea vânt e imposibil să pui cortul. Priveam în zare, plin de speranță, încercând să zărim refugiul lui Unar. Trebuia să ajungem acolo cu orice preț. Cu toată ziua aia poate că am și avut noroc. Am avut noroc poate că s-a rupt căruțul, altfel n-am fi stat la o cabană cu un om deosebit care ne-ar fi zis că acolo este, vedeți că acolo o să fie un loc în care vă puteți adăposti. Deci, nu știu, parcă s-au derulat cu un scop toate lucrurile astea. Într-adevăr, ziua aia a fost sinistră. Să ai vânt din față de 18 metri pe secundă, poate 20, ceea ce înseamnă spre 70 de km pe oră, e mult. E mult pentru oricine care nu se află într-o mașină sau într-o casă. De vremea asta am venit cu bicicletele! Ziua care ar fi trebuit să fie cea mai ușoară a fost cea mai tare deocamdată. Efectiv îți sufla bicicleta cu cele 40-50 de kg cât avea, ți-o sufla din mână dacă nu țineai bine. Pentru prima oară în viața mea când m-am văzut alături de 4 prieteni când împingeam bicicletele la vale. Eu încă nu mi-am putut închipui că poate să bată vântul cu aproape 100 km pe oră din față, cu ploaie măruntă și rece, și tu să fii în situația în care împingi bicicleta pe o pantă care avea până și în 10 grade, unde în mod normal coborai cu 40 pe oră. Acum le-am împins la vale și șansa și norocul ne-a sărâs să găsim acel cub de beton în care în condiții normale nu cred că aș sta nici o secundă și am locuit acolo 2 nopți. Eu în fiecare zi zic că a fost cea mai grea zi. A 5-a zi nici nu mai știu cum a fost prima. Mă culp. Nu cred că mi-amintesc ca vreodată să fi avut moment mai dificil în timpul unei călătorii sau în timpul unei ture. Câte
zile mai stăm aici? Până mâine. Până se oprește vântul? Se gata să scadă sub 80 la oră, 100. Se gata concediu. Da, cam sinistru. Să vedem acum, să mergem să mai studiem problema. Cred că o să rămânem aici până mâine sau până când stă vântul, că așa precis nu putem să înaintăm. O excursie de genul ăsta cred că e un lucru complex, cu multe probleme de rezolvat, mai bine aș zice, nu probleme, situații de rezolvat, care ne pune la încercare. Și astea sunt bucurii că pe toate le-am rezolvat până acum. Ce zici? Ce mănânci astăzi? Mănânci ceva cu două porții cu nisip. Două porții la care se mai adaugă o porție de nisip. Asta ziceam. O mică scoală se mănâncă. Ce avem azi la masă? Da, gulaș. Toate că nu mi-e foame, mâncăm, dormim în așteptarea unei vremi mai bune. Parcă suntem în tabăra de bază. Da, tabăra de bază din trompetă. Din această superbă lucrare artistică care nevoiesc urechile de vreo 15 ore sau de când suntem aici și cine știe cât mai avem de așteptat. Această structură de beton e de fapt o lucrare de artă, un fel de instrument muzical. Vânturile puternice ce bat cu preponderență din nord-est intră printr-un capăt al tubului. În interior se produce o vibrație puternică și întreaga structură începe să trepideze. Poți rezista înăuntru câteva secunde. Am avut noroc că vântul bătea din direcția opusă și vibrația era mult atenuată. Altfel, n-am fi reușit să stăm în buncărul de beton 2 zile până la încetarea furtunii. Un adăpost sinistru, dar în cazul nostru, salvator. Că vremea era în Islanda, că în momentul când vremea era și aștept să treacă, ea se va face cu atât mai rea, dar n-am crezut chestia asta sau n-am crezut că o să avem noi ghinionul să prindem momentele astea și totuși le-am prins și se pare că o să le prindem în continuare. În momentul când te uzi și e cald afară, asta e, te usuși, te obișnuiești cu temperatura, dar când sunt 5-6 grade afară și mai bate și vântul, temperatura practic e și mai scăzută, și asta durează cu zilele, nu numai că moralul îți scade, eu cred că și posibilitățile fizice îți scad. Cred că trebuie să respiri aerul de aici și să pui mâna și să muncești aici cu o bicicletă sau pe jos ca să descoperi țara asta așa cum o descoperim noi acum, cu toate ploile, cu toate greutățile, cu tot. Să vezi un deșert plin de apă, un lucru deosebit, unic în lume. Astea sunt condițiile, așa trebuie să pedalăm. A fost speranță că o să fie vreme bună permanent, dar asta e. De fapt, trebuie să ne așteptăm și la condițiile astea. Din păcate, după cum am înțeles, e un front generat și pe Europa, tot Atlanticul e la fel, partea asta Atlanticului. Și partea proastă, prognozele sunt rele în continuare, din păcate. Mă uit la un munte în față care e verde, în secunda următoare se face roșu, în secunda următoare e gri și mă gândesc că pe el de fapt nu crește nimic și aproape că ajung să cred în poveștile cu elfi care se ascund pe undeva pe sub pietre și să cred în basmele islandeze. Foarte frumos, dar e înfiorător de greu. În fiecare 5 minute te poți gândi că urmează
ceva se schimbă și o să fie mult mai greu decât înainte și chiar se verifică. Nu trec 5 minute să nu fie mai greu decât înainte. Timpul e înfiorător, de o săptămână n-am văzut soarele, sunt 8 grade în cort când dormim, cred că și acum sunt tot așa, vreo 7-8 grade, plouă, mărunt, rece, bate vântul. Nu-i un moment să zici că te poți relaxa din punct de vedere al vremii. Nu cred că prognozele sunt cele care ne vor da nouă vremea mai bună sau mai rea, ci probabil trăirile noastre. Că în fond, la un moment dat poți să ajungi să ignori ceea ce se întâmplă în jurul tău, mă refer la partea meteorologică, și să trăiești efectiv, sufletește tot ceea ce ai în jurul tău. Gheață, verde, albastru, vânt, nu știu, toate, ceață, ploaie, astea, toate, amalgamul acesta îți dă o trăire, de fapt. Și trăirea asta înseamnă Islanda și probabil pentru asta am venit noi aici. Suntem o echipă bună, cred eu. N-am avut nicio problemă între noi. Asta foarte mult înseamnă și moralul din cauza asta nu a scăzut deloc. Și deși când erau probleme am găsit câte o glumă și deci asta e foarte important, că suntem făcuți pe același calapod, cred eu, deși vârsta da. Cea mai groasă. Și eu am de alea groase. Dar ce s-a întâmplat? Pană la romică. Chiar în fața mea au pușcat odată, cred că da, cred că o lovit un bolovan sau ceva. Sper că nu-i doită janta. O să ne uităm. În general e invers, să știi. Să umfli la 4 atmosfere, cel puțin la 4. La chilele tale, dai seama. Asta era răspunsul așteptat. Ai și pierdut ani. Asta le-a cules din nisip. Uite, gaura, am și găsit-o. Asta e specific pentru lovituri de bolovani. Pentru peste 80 de kg. Peste 90! 80 plus. Bang, bang! Iată. Vine ploaia. Bine pare. Iar. Dacă venim înapoi, până acolo 25 de kilometri. După aceea drumul acela cam încă atâta, până la Sanie sau mai mult. Ne-ar trebui cam 2 zile ca să mergem după el și să venim și înapoi. În spatele conurilor vulcanice din Zare se afla probabil echipamentul expediției din 2006. Cioba zărise un drum ce părea să ducă într-acolo. Se gândea deja la un plan. Ne aflam de ceva vreme pe ruta 26 și mai aveam vreo 30 de kilometri până la Nidalur, loc unde se găsea o cabană. Ne vom face acolo o tabără pentru mai multe zile și vom încerca să recuperăm bagajele abandonate în urmă cu 5 ani. Ajungem cu bine la Nidalur, în centrul Islandei, lângă ghețarul Vatnajökull. Aici ne va aștepta o mare surpriză. În 2006 am ajuns aproape de Nidalur după 2 săptămâni petrecute în Islanda. Am venit atunci împreună cu Csaba deciși să traversăm pe schiuri ghețarul Vatnajökull. Tocmai coborâsărăm de pe ghețar și eram într-o situație dificilă. Vatnajökull e cel mai mare ghețar al Islandei și a 3-a calotă glaciară a lumii după cea a Antarcticii și cea a Groenlandei, dar de dimensiuni mult mai mici.
În imediata apropiere a unui ghețar există o zonă tampon, care e de fapt un fel de mlaștină în continuă transformare. Parcurgând această zonă, unul dintre cărucioarele de bagaje s-a rupt. Am lăsat în deșert cea mai mare parte a echipamentului. Speram să ajungem la Nidalur, loc mai accesibil, și să ne întoarcem cu vreun mijloc de transport după bagaje. Iată-ne din nou la Nidalur. Suntem hotărâți să recuperăm bagajele pierdute. Îi povestim rangerului de serviciu despre pățania noastră. Acesta nu prea știe ce să ne spună. În 2006, Parcul Național Vatnajökull nu se înființase încă. Omul ne-a promis că o să se intereseze. Are câțiva prieteni care au fost în zonă în ultima vreme. Între timp, punem tabăra și începem să facem planuri. La scurt timp, rangerul vine și ne pune o întrebare. Ce culoare avea husa Saniei lăsate în deșert? În acel moment ne-a fost clar că am găsit bagajele. Ele erau aici, la Nidalur, în această debara. De necrezut. Aici, Tetes aici, tot e aici. Nimă, în depozitul central. La noi țară, bă. Ce mă, pulca? Incredibil. Șocant, dar serios că mă așteptam la chestiunea asta. Mă așteptam ca bagajele noastre să fie aici. Undeva parcă știam că... Deci mă așteptam să găsim aici bagajele. Ăsta este locul civilizat, locul civilizat în sensul de amprentă umană. Locul unde există o casă și unde există oameni și unde se poate ajunge cu mașina, cel mai apropiat de locul unde am eșuat cu una dintre sănile noastre cu 5 ani. Și mă așteptam ca de 5 ani încoace într-o țară care practic este foarte umblată și care se poate parcurge cu jeepuri bine preparate, ca cineva să mai fi fost acolo și să găsească bagajele noastre, mai ales că practic le lăsaserăm pe un drum. Pe un drum efectiv, sau mă rog, pe niște urme de mașină, care alcătuiau un drum în fond. Și în momentul când le-ar fi găsit, evident că aici le-ar fi adus, sau cu cea mai mare probabilitate, pentru că locul ăsta e la vreo 30 de kilometri, 50 de kilometri de aici, depinde pe unde te duci. Nu vine să cred, deci pe bune e așa, nu vine să cred, nu. Da, e foarte ciudat să te întâlnești cu lucruri că... Pe care le-ai pierdut acum 5 ani și pe care nu credeai că o să ne mai poți recupera vreodată. Nu știu, a fost o mare bucurie să văd lucrurile cu ce am fost acum 5 ani aici. Nu m-am gândit că în așa împrejurări o să găsim Sania, totul să fie intact, nu lipsește nimic, aproape și hainele se mai pot folosi. Uite clăparii, și ai mei și al lui Ciobo. Cine are barbă? Ia să vedem dacă funcționează. Nu merge. Mai călăuream odată, mă. Bravo, bravo! Absolut tot. Hainele acolo. Hainele sunt cam... Cam ce? Cam duburoase. Umede. Cam umede? Nu, lasă, că ce nu e... Cum să zic, nu e vorba acum de niște schiuri și de niște obiecte care valorează puțin sau mult sau câtva sau altceva. E vorba despre descoperirea, retrăirea unor amintiri. Asta e cel mai important lucru. Cel mai tare m-a impresionat momentul în care Ciobo și-a golit clăparul și a găsit acolo scoicile pe care le culesese în timpul excursiei trecute pentru fiica sa Rebecca. Cuiele de gheață. Ham. Tot este. Auzi, mă, eu cred că ar trebui cu astea să deschidem un muzeu. Să arăt ceva. Am ascuns bine, poate nici tu n-ai știut de asta, într-un bocan. Am adunat ceva pentru Rebecca. Uite. Scoicile din bocanci, ce le-am adunat în feroie pentru Rebecca. Cred că asta a fost cel mai important lucru. Uite scaunul, mă! Scaunul meu! Incredibil! Wow! O fructoasă reîntâlnire. Și nici nu-i putrezit, mă, fantastic! Nu, păi avem cu ce ședea epic, mă. Bine că nu ți-a cumpărat. Asta a fost obiectul de promut. Exact, mă, Dintr-o dată apare din debarace bagajul, inclusiv scaunul pe care stau.
e tot din bagajul respectiv și funcțională. Încă unul din scopurile călătoriei atins. Găsirea bagajelor din expediția anterioară. Să vedem, asta merge? Uite, și asta merge. Incredibil. Uite unde-i mâncarea, vezi? Da. Da. Care... Uite mă, fii atent, Și- ce pachet. Asta ai spus că... Nu, asta mâncăm de seara. De seara asta. Asta nu-i desfăcut, asta e bun. Mâncare din Sigur. Groenlanda. Asta a fost și în Groenlanda. Acum 10 ani? Se pare că oamenii de aici sunt de calitate, într-adevăr, cum ni s-a dovedit și până acum, iar bagajele v-au fost găsite chiar atunci, ceea ce pentru noi a fost, nu pot să spun o surpriză plăcută, ci foarte plăcută, să reușești după atâția ani să-ți regăsești în condiții impecabile echipamentul lăsat undeva la mama naibii. Am regăsit bagajele voastre, ceea ce a fost un lucru fantastic. Chiar dacă n-a trebuit să mai pierdem 3 zile, 4 zile cu căutarea lor, ar fi fost imposibil, ar fi fost probabil imposibil cu vremea de acum, deci n-am mai fi căutat bagajele, probabil ne-am fi continuat drumul. Îți dai seama, nu le-au aruncat atâția ani. Știau că, nu că nu le-a aruncat, nici nu s-a uitat că ce e în el. Oameni foarte... Oameni corect, mă. Foarte cum se cade. Putea să zică că, domnule, nu l-am găsit sau și... Doamna mi-a spus că când am venit aici am fost tânăr și nebun. Zice, acum ai rămas doar tânăr. Cabanierul de la Nidalur a venit aici în 1 iulie 2006. A găsit bagajele în debarat. Noi le-am lăsat în deșert în iunie, ceea ce înseamnă că atunci, cândva foarte repede, cineva le-a recuperat și le-a adus aici. A doua zi facem o selecție. Asta merge acasă. Frunzele astea cred că sunt din Europa, că sigur nu din Islanda au apărut aici. Deși au trecut 5 ani, echipamentul e în cea mai bună stare. Au pupică. Ai ce povesti la nepoți. Sper să am nepot. O să ai, sigur. Domnul Pup, închidem bolda. Îmi băgați capul aici. Cabanierul și rangerul de la Nidalur ne-au promis că vor căuta un autovehicul care să ducă echipamentul la Reykjavik. Oricum și noi mai aveam multe zile de pedalat până să ajungem acolo. Ruta F26 continuă spre nord. Mai sunt cam 150 de kilometri până la drumul de asfalt. Aceste ape provin din topirea ghețarilor. Ele nu au nici albie stabilă și nici debit constant. Acesta din urmă depinde de cantitatea zăpezii ce se topește. Cum în ultima vreme a plouat abundent, nivelul apei e la limita pericolului, adică la limita la care ajungi să fii luat de pe picioare. În mod normal, pui tabăra și aștepți ca apa să scadă. Se anunța însă o săptămână de ploi, deci pentru noi asta nu era o opțiune. Urmează un ultim râu, iar acesta e și cel mai fioros. Tatonăm terenul și găsim un vad. Dacă vom încerca să trecem cu bicicletele încărcate, ne va lua apa. Singura variantă rămâne să desfacem echipamentul și să-l trecem bucată cu bucată.
că asta a fost cea mai grea trecere, nu? Până acum, da. Dacă degetele sunt albastre e normal sau o fi de la bronzat? De la bronzat. De la bronzat. Sigur m-a prins soarele aici. Noroc că nu bate vântul, noroc că nu 6 grade afară și noroc că nu-i apa rece. În rest, toate sunt bune tura asta. Ciobo, da. Cum ne-am apropiat noi de locul, că aici la intersecția asta cu 5 ani am apărut noi, din pustie. Tocmai de acolo. Cum ne-am apropiat de locul nostru, iată a început marea aventură. Ca să nu uităm că am fost aici. Da. De acum încolo drumul e cunoscut. Da, și corect. știm cam ce ne așteaptă. Data trecută nu știam și fiecare clipă a fost o surpriză pentru noi. Iată semnele care ne-au arătat în 2006 că suntem pe drumul cel bun. Se încheiase o etapă dificilă. Ajunsesem pe teren solid. În acest loc, cele două călătorii se întâlnesc. Aveam în plan să mergem spre Aschia, celebrul vulcan din nord-estul ghețarului Vatnajökull, acolo unde s-au antrenat primii oameni care au pășit pe lună, americanii Neil Armstrong și Buzz Aldrin. Prognoza meteo făcea inutilă această încercare, așa că am luat-o direct spre nord, pe drumul deja cunoscut din 2006. A urmat deșertul absolut, nisipurile vulcanice negre ale rutei spre Nghi-Sandur. Aceasta este principala rută între sud și nord și e deschisă doar vara. Zăpezile și inundațiile fac imposibilă parcurgerea ei în restul anului. Sprenghisandur vine de la verbul islandez sprengia, care înseamnă ceva de genul a călări până la epuizare fără răgaz, la care se adaugă sandur, însemnând, ca și englezescul sand, nisip. Deci, drum nisipos ce trebuie străbătut fără răgaz, de care trebuie să scapi cât mai repede. Totuși, în zilele noastre, această traversare nu e o problemă de viață și de moarte. În spate se află ghețarul Vatnajökull, pe care, din păcate, nu reușim să-l zărim din cauza vremii. În 2006 am trecut cam la 50 de kilometri de vulcanul Grímsvötn, aflat pe Vatnajökull. Neșansa noastră ar fi fost ca el să erupă chiar atunci, dar asta e prea puțin probabil. În schimb, a erupt în mai 2011, cu câteva luni înaintea acestei călătorii, aruncând în atmosferă milioane de tone de cenușă. Chiar dacă aceste evenimente sunt rare, ne aflam totuși într-un teritoriu periculos. Am pus ultima tabără în deșert. După atâtea zile de ploaie, chiar și echipamentul cel mai bun cedează. Încet, încet, lucrurile se umezesc, hainele nu mai apucă să se usuce, sacii de dormit nu mai țin cald. Se instalează o stare generală de disconfort și ți-e frig în permanență. Cea mai mare problemă însă am avut-o cu picioarele. Din cauza ploilor și nenumăratelor ape pe care le-am trecut, încălțămintea s-a udat și zile întregi am rămas uzi la picioare. De acolo, frigul îți intră în oase cel mai repede. Cel mai important lucru era să ne mișcăm, căci doar așa ne puteam încălzi. Pe aceeași rută, în 2006, am prins o vreme mult mai bună. Ultimele zile ale călătoriei au fost plăcute. Am ajuns la drumul de asfalt, iar apoi, în estul țării, de unde am luat vaporul spre casă. Plecam atunci din Islanda cu o problemă nerezolvată. Pe măsură ce ne apropiem de coastă, vegetația e din ce în ce mai prezentă. Printre nisipuri și bolovani răsar primele smocuri de iarbă, apoi acestea se transformă în pășuni întinse. Drumul coboară și vedem primele așezări umane.
Aldeia Arfos e a treia cascadă pe care o vizităm și doar una dintre nenumăratele cascade ale Islandei. Sentimentul e de fiecare dată copleșitor. Semnele vieții și civilizației umane sunt tot mai dese. Aceștia sunt ultimii kilometri pe care îi parcurgem cu bicicleta. Am hotărât să luăm autobuzul spre Reykjavik. Ne-ar fi făcut plăcere să pedalăm pe asfalt, prin nord, dar vremea se anunța rea în continuare. Eram uzi și obosiți. Ne bucurăm pentru ultima oară, în această călătorie, de peisajele fabuloase ale țării Gheții și a Focului. Am călătorit în Islanda respirând din plin și direct aerul tare de aici. Am cunoscut oameni deosebiți. Am descoperit o civilizație care trăiește în armonie cu natura sălbatică. Probabil Islanda e unul dintre puținele locuri de pe pământ unde aceste aspecte nu se exclud, ci chiar se completează armonios. Călătoria noastră din 2011 se încheie cu bine. La fel, putem spune că și cea din 2006 se încheie de fapt tot acum. În grupul nostru, cred că fiecare a avut cel puțin un scop. Al meu principal era să traversez împreună cu voi toată insula și să ajungem cu bine, să nu avem probleme de comunicare. Se pare că în cele 3 săptămâni le-am depășit cu brio. Am ajuns și la punctul terminus pe care ni l-am propus și am văzut lucruri pe care nu mi le-aș fi putut închipui și nu ți le poți imagina văzând poze sau imagini pe televizor. Loc în care cel puțin o dată, cred, în viață trebuie să vii, zic eu, ca și multe alte locuri din lume, și pe care, evident, nu o să le poți toate parcurge, dar un loc în care mi-am dorit, am ajuns și descrierea cea mai simplă este luna pe pământ, doar că este apă. Deja încep să-mi amintesc acum, încerc să-mi amintesc acum zilele acelea și cred că va rămâne pentru toată viața amintirea asta. O singură echipă de bicicliști am întâlnit în tot deșertul și am aflat ulterior că aveau mașină de însoțire. Ne-am dat seama că suntem de fapt singurii fraieri, între ghilimele, care am făcut chestia respectivă și mi-aduc aminte de articolul citit înainte de tură, scris de un neamț, că ești un masochist să faci o asemenea tură. Dar clar, eu zic că a meritat pe bicicletă toată treaba asta. E o experiență unică care nu știu unde în lume o mai pot să retrăi la nivelul acesta. E grandios. În excursia asta, ca și în cealaltă, totul a ieșit la fix. Deci totul a mers fără nicio problemă, deși erau locuri necunoscute și nu știam exact unde ajungem, totdeauna am ajuns foarte bine, totul s-a rezolvat bine. Până la urmă și picioarele s-au uscat și
în regulă totul. Și, în primul rând, nu neapărat peisajul mă atrage pe mine aici, ci mie mi-au plăcut zilele, în ghilimele spuse, mai rele, când vremea era rău, fiindcă ne puteam ocupa cu noi înșine, în timp ce nu discutam atâta, fiindcă în vânt nu ne auzeam, sau eram uzi, nu eram aproape unul de altul și atunci te poți ocupa cu altceva. Atunci nu vezi, mai mult simți și trăiești momentele acelea. Niciodată când te expui cu săptămânile în natură, când rămâi afară, practic, mă rog, ai cort, tot ce trebuie, dacă în practic nu dormi în casă, decât din când în când, nu poți să prevezi absolut totul asta. E imposibil și în felul ăsta tot o să ajungi să suferi de ceva. E un ținut de așa natură, e un ținut foarte pur și curat și asta se vede. Un ținut al depărtărilor, un ținut care exercită o fascinație pe care o înțelegi numai dacă vii aici și o vezi cu ochii tăi și mai ales dacă o abordezi de pe bicicletă. Trebuie să muncești pentru asta, nu primești gratis senzația asta.